Cui îi place urzicuța? Salutare, sunt Ciprian de la Florăria Trias. Am aici niște minuni pe partea de coleus, sau urzicuța, cum se mai numește la noi acasă. E o plantă care decorează foarte puternic prin cromatica frunzei. Dacă vă uitați cât de pictată este și cât de bine definită, am alta aici care este și mai. Este o plantă care e ușor de întreținut, specifică balcoanelor luminoase, poate să stea fără probleme și în soare. În general, umiditatea pământului trebuie să fie moderat redusă, deci nu lăsăm niciodată să băltească apa, dar niciodată nu lăsăm să usuce complet. În momentul în care e prea uscată, o să vedeți că se lasă frunzele, dar când o udăm la loc, își revin imediat. Ce este foarte important, din când în când, să rupem vârfurile acestea de creștere. De ce? Ea, practic, în felul ăsta se va mări, se va ramifica, iar vârfurile pe care le rupeți le puteți pune direct în pământ și veți obține noi plante. Deci, practic, dintr-o singură plantă de genul ăsta veți bucura probabil și încă alți câțiva vecini. Da? La culori e spectacol. Deci avem, cred că, vreo 4-5 variante de culoare. Ia uite și pe asta. Și astea, cu siguranță, alăturate de orice altă plantă de balcon, chiar dacă nu veți avea poate flori pe lângă, acestea cu siguranță vor da un plus de excentrism, să zic, la nivel de cromatică. Toate acestea le veți găsi în Florăriile Trias din București și pe florăriatrias.ro în mediul online. Vă mulțumesc!